Cum a luat naștere chimia cu Augusta? Credeți-mă pe cuvânt, povestea chiar este una extraordinar de lungă, dar voi extrage esențialul pentru a nu vă plictisi. Între mine și chimia a fost cu siguranță... Sunt fostă olimpică națională la chimie. Am intrat la facultatea de chimie din cadrul Universității din București cu nota 10 la examenul de admitere, iar ulterior am intrat la facultatea de medicină generală cu nota 980. În ochii multor am fost toată viața probabil o tocilară, dar adevărul este că am fost și sunt un om pasionat și iubesc enorm ceea ce fac și nu regret o secundă, nici o noapte pierdută învățând, deoarece toate acestea m-au adus unde sunt astăzi. Chimia este singurul lucru la care pot lucra la nesfârșit fără să mă plictisesc o secundă. Orice problemă la care nu găsesc rezolvarea mă macină așa tare că ajung de multe ori să ațipesc și să mă trezesc cu rezolvarea corectă în gând. Într-o seară m-am trezit speriată dintr-un vis în care un șarpe făcea un cerc în jurul meu. Am căutat semnificația visului și nu pot să nu împărtășesc și cu voi rezultatul pe care l-am găsit. Să ne imaginăm că este o noapte geroasă de iarnă din secolul XIX. Îți bei liniștit ciocolata caldă și citești cartea ta favorită. Extrem de obosit, te pui să dormi și visezi un șarpe, dar cu un comportament atipic. Acesta se zvârcolește înfricoșat și își mușcă nervos coada. Ei bine, asta a visat și Friedrich Kegele, un chimist german. Șarpele s-a transformat imediat într-un inel, viitorul inel de benzen. Așadar, acesta, în anul 1865, a propus structura folosită și în ziua de astăzi a benzenului. Această structură îndeplinește cerințele de valență ale amplilor tipuri de atomi. Fiecare atom de carbon are 4 legături, fiecare atom de hidrogen una. Se pare că această imagine a șerpilor ce își prind coada este un simbol în alchimie. Să fie oare o coincidență? Ei bine, vom vedea.